ce urmărește această guvernare criminală este să ne obosească, este să ne plictisească, crezând că nu ne-au plictisit suficient, ne-au cam plictisit, ne-au cam obosit. Nu mai putem amâna plecarea lor din fruntea țării noastre. Nu mai putem amâna. Iată de ce le-am explicat că de nivelul de comunicare a cetățeanului cu acești criminali depindea acțiunile noastre de viitor. I-am spus primului ministru că trebuie să-și asume, de rând cu noi toți, darea caracterului permanent a acțiunilor noastre de protest. I-am spus că noi nu plecăm de aici până nu ne luăm țara înapoi. Vrem țara înapoi! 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 Până la blocare trebuie să le demonstrăm. Lăsați. Le-am demonstrat și au... Cum să vă spun eu? Criminalii ăștia s-au așteptat că va fi război. Ei au provocat, ei au încercat să provoace totul. Ne-au făcut că suntem din Donbass, că suntem din statul islamic, că suntem nu știu de pe unde suntem. Acum fac tot felul de show-uri, fac tot felul de fotografii cu niște exponenți a unui partid politic. Uitați-vă unul la altul, uitați-vă cât de civilizați sunteți. Sunteți niște oameni extraordinari. Ei au crezut că aici vor veni criminali ca și ei. Este o sfidare la care pur și simplu, nimeni dintre cei care au organizat această manifestație nu s-a așteptat. Acești indivizi au învățat o lecție pe de rost. Să ne tot amâne, să tot creeze comisii. Guvernul vrea să facă un grup de lucru, să ne așezăm, să discutăm, să chefuim, să bem cafea. Nu avem timp de asta. Totuși, ne-au cerut ca acest grup de intermediere și reprezentare, girul Marii Adunări Naționale și a cetățenilor din Republica Moldova, să se ducă la Ministerul Agriculturii să discute cu streleți. Decizia colectivă luată de acest grup a fost: nu mergem nici la un fel de Ministerul Agriculturii. Cel care reprezintă sau cel care, într-o societate normală, guvernarea este reprezentată de guvern, vom rămâne aici și dacă cei care vor să discute cu noi vor dori, nu vom pleca la Ministerul Agriculturii, vom rămâne aici. Vom mai face o tentativă în așteptarea lui Timofti Candu și, de ce nu, a celor doi bandiți de lux acestei țări, Plahotniuc și Pilat. Domnule prim-ministru, știu că ne vedeți de acolo. Mai aveți o mică sarcină. Pe lângă cei doi criminali oficiali, chemați-și pe ceilalți doi. Populația din Republica Moldova, Piața Mare Națională, îi așteaptă. La pușcărie!